Roxana are 8 copii, iar pe 7 dintre ei îi pregătește de școală. V-ați permis să cumpărați tot ce vă trebuie pentru copii? Nu. Pentru că n-am decât un venit, alocația lor, atât. În rest n-am. Pantofi de basket, de piele, interior exterior, deci care rezistă și la apă, și la frig, sunt foarte buni, blugi, bluză, vestă, bag de seamă, și în gâzdanță am pus acolo ce? Detergent. Așa ți-am pus șampon să fim curași și frumoși, pastă și puțe din. Mulțumesc din suflet celor care ne-au sprijinit până acum, mulțumesc donatorilor, mulțumesc voluntarilor. O mare bucurie se întâmplă aici la depusul faptelor bune, deși este duminică după amiază. Muncesc aici o mulțime de oameni și asta nu pentru că n-am știe ce zi este astăzi, pentru că acești copii care vedeți, o mare parte veniți aici cu ce au avut pe acasă, cred că asta e cuvântul cel mai nimerit, să fie fericit, să fie demn, să fie frumos, da? Și să ajungă oameni înțelepți, așa cum ne dăm cu toții, de folos, oameni mari. Și să Domnul să ne ocotească pe toți, să ne dorească numai bucurii și cei mai frumos în viața tuturor. Bucurie și mântuire, Doamne ajută! Hai la școală! Banii pentru rechizite, încălțăminte, îmbrăcăminte și produse de igienă sunt adunați din donații și sponsorizări. O parte din suma necesară s-a strâns în urma festivalului Inimo. Trebuie să mulțumesc dumneavoastră, tuturor celor care ați fost în această seară în jurul tribunei Inimo. Vă mulțumesc pentru că ați reușit să faceți acest eveniment un eveniment pentru suflet, un eveniment pentru familie, un eveniment pentru viață și nădăjduiesc, vă vedea mai dimineață, unul al faptelor bune. Uitați-vă la ei, sunt copiii noștri, voluntarii noștri. Oamenii de puștan sunt aici pe scenă, ia uitați-vă. Mulțumim voluntarilor. Ăsta să fie doar începutul, prima ediție.